Nu uitați de ăștia. Mai ales acum. Apa de gură. Absolut tot. Că nu le-ați... Garantat nu le-ați făcut niciodată. Uite. Uite. Cea mai. Ce? Un pic de săpun în gură nu are nimic. Decât rahat. Asta, dacă ai proteze. Infecție clară. Și le clătim la urmă. Apă fierbinte. Na, Gucci, nu știu ce este, ieftinătură. Na, dă-te cu el, unde te duci? Va. Tot nu, dacă vreți treaba, dacă nu, nu știu. Vom vedea ce va fi. Ce de greală! Ce? Aici în baie unde zici că e curat. Ia. Facem cu cuțitele, nu am. Mai idiot. Deci, planetă. Mă plângem. Încă nu. Hai, mai așteptați. Apa aia de gură, da. Tot. Tot ce băgați în gură. Tot. Că și așa scoateți numai prostii în gură. Unii. Din păcate mulți. Mai e ceva? Ora la gunoi, periuțe noi, tot. După aia mă gândesc că știți să le clătiți fiecare și să le ștergeți și să nu rămână umiditate nicăieri. Nimic. Uite așa. Vă puneți o cârpă, nu vă fie lene. Așa și ștergeți tot. Zilnic sau de câte ori folosiți. Nu lăsați ploiul, nu lăsați infecțiile. Ăștia nu mai sunt desene animate. E realitate. Treaba la fiecare. Hai să mă uit pe scaun. Nu, oprește. Unde?